Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată te invit la 2 citiri de tarot, în cadrul cărora vreau să văd ce mesaj are Universul în acest moment să-ți transmită. Și avem numărul 1, piatra galbenă, numărul 2, piatra roșie. O să te rog să alegi intuitiv și ne vedem la numărul sau la numerele alese de către tine. Începem cu numărul 1, piatra galbenă. Îți mulțumesc că mă urmărești, îți mulțumesc că mi ești alături. Dacă dorești și tu o astfel de citire, găsești oricând pe aplicația Tarot by AI. Accesul în aplicație este gratuit pentru toată lumea. Îți mulțumesc că mi ești alături. Hai să vedem ce mesaj are tarotul pentru numărul 1, ce trebuie voi să știți. Care sunt mesajele? Numărul 1. Ok, a început deja citirea. Văd aici o bucurie foarte mare pentru tine, legată de un drum lung, legată de o călătorie îndepărtată. Cineva care ți-a dat o veste cum că vine către tine. Sau poate chiar ceva ce ai reușit să rezolvi privind zona străinătății. Dar văd că este un moment în care sufletul tău este plin de pace, de bucurie. Pentru tine avem dragoste sinceră. Este un moment în care dai dovadă de sinceritate față de oamenii din jurul tău, față de tine. Este un moment în care ești foarte înțelegător cu oamenii din jurul tău, dar în unele cazuri mai văd aici clar și o poveste de iubire în care te afli. Uite, o scrisoare. Deci aici poate să apară o veste de la persoana iubită sau poate chiar o propunere de dragoste. Da? E cineva care încearcă aici să vină către tine, cineva care își face niște planuri, e o persoană care te dorește. Uite, o veste bună care vine către tine în legătură cu persoana iubită. Sau o veste bună în legătură cu o persoană dragă sufletului tău. Pentru casa ta avem un bărbat în vârstă sau un bărbat matur. Un prieten care îți vine în casă sau poate chiar este o persoană foarte apropiată de sufletul tău, care te ajută, care te ghidează. E ceva legat de o hotărâre importantă pe care persoana asta o ia în legătură cu tine. Sau poate tu iei o decizie în legătură cu acest bărbat, în legătură cu această persoană. Dar văd eu un noroc foarte mare. E cineva care riscă aici, în jurul tău. Da? Uite, e o persoană care e înlăcrimată. Cineva care ia o decizie, da? Și decizia asta fie îmi vine să spun că îi afectează sufletul sau îl face să sufere, pentru că, uite, eu văd aici un blocaj, văd aici niște discuții legate de niște femei, legate de o situație agitată. În curând, o casă străină. Văd aici că merge într-un loc nou, într-o instituție nouă, într-un magazin nou. De asemenea, mai văd aici și niște noutăți care apar pentru tine. Ok. Aici mi-apare realizarea dorințelor. Deci dacă ai ceva important de rezolvat, da, aici mie mi-apare că rezolvi. Rezolvi ceva foarte important. Poate e ceva legat și de un bărbat mai tânăr sau un bărbat nou pe care îl cunoști. Ce mai văd aici sunt niște vești bune care apar de undeva de la distanță. Și uite, văd aici că e cu mare bucurie pentru tine, în viitorul apropiat, da, în curând. Și mai văd că după întâlnirea asta sau după vestea asta, lucrurile încep să se miște altfel pentru tine. În viitor, un noroc, da? Deci în viitor primești o veste bună, o veste foarte interesantă pentru sufletul tău. Ia să vedem despre ce e vorba. E un noroc în legătură cu o pagubă, cu o pierdere. E ca și cum se sparge un rău în viitor. Și tot e ceva legat de o persoană nouă sau de o persoană mai tânără. Mai vedem aici. Ia uite.
Avem bani puțini și supărare și musafiri. Deci, în viitor e cineva care vrea să-ți vină în vizită. Poate este o persoană care are probleme financiare, poate este o persoană care suferă. Și văd aici niște discuții ciudate în legătură cu o călătorie îndepărtată, în legătură cu un proiect pe termen lung. Ce nu știi tu? O bucurie mică. Deci tu nu știi aici că cineva vrea să te bucure sau cineva îți dă o veste. Poate deja vestea asta e primită, dar cumva nu a ajuns la tine. Poate nu știi ceva legat de un copil pentru unii. O bucurie mică, uite, legată de o călătorie îndepărtată, de o persoană plăcută. O veste care apare de la distanță aici. Da? Poate să fie vorba despre o persoană aflată în altă țară, în alt oraș. Simt eu că e o persoană foarte dragă sufletului tău, care are aici o veste bună pentru tine. Și avem un noroc mare. Deci tu nu știi aici că ai un noroc foarte mare în legătură cu o plecare sau în legătură cu un drum. Pe neașteptate, o întâlnire. Deci pe neașteptate te întâlnești cu cineva. Sau pe neașteptate cineva te caută, cineva vrea să te revadă. Boală avem aici. Poate te întâlnești cu o persoană care are niște probleme. O întâlnire, da, care, uite, vine și cu ceartă sau cu o discuție în contradictoriu. Un conflict aici și o surpriză mare. Și pe neașteptate apare întâlnirea asta, da? Și, uite, are legătură cu un prieten sincer, da? Poate cineva care e gelos, wow, geloasă. Poate are legătură și cu o așteptare mare. Ce o să te mire? Faptul că ești lăudat, ești onorat. Deci tu aici vei rămâne surprins de faptul că cineva îți dă niște vești bune, cineva vrea să te cunoască mai bine. Și are legătură cu o persoană vicleană. Da? Deci vei rămâne surprins că cineva profită de o situație. O persoană care e mai inteligentă, e o persoană care e trecută prin viață sau o persoană vicleană care te laudă, cineva care îți dă niște vești bune. Și văd aici o surpriză legată de bani. Da? E ceva legat și de un final și de o femeie. Hai să vedem oracolul ce zice. Zice că ce vrei tu să realizezi? Comunicarea este cheia. Da? Niște concluzii care apar aici. Și oracolul zice că ești foarte aproape să-ți atingi scopul, doar că e nevoie să comunici clar. Aici mi-a ieșit o lună plină în Capricorn, se zice sfârșitul unui ciclu. Sfârșitul unui ciclu și ți se spune că ți se cere să faci ajustări, da? Să faci schimbări, să faci îmbunătățiri. Și avem aici un echilibru între spiritualitate și practică. Deci se pare aici că reușești să ajungi într-un loc. Da? Un vis poate să devină realitate și oracolul mai zice că un nou început este gata, da, să se desfășoare. Doar că ți se cere să crezi în imposibil, pentru că ceea ce văd eu aici se poate realiza. Pe neașteptate. Ce vrea să spun? Uite, pe neașteptate o să rămâi surprins de o problemă de sănătate a unei persoane sau pe neașteptate rămâi surprins sau surprinsă de o problemă aici, poate legată de o femeie.
Cineva îți spune că are niște probleme sau cineva îți cere ajutorul. Dar văd că e cu mare bucurie pentru tine. O să rămâi surprins de niște secrete aici pe care le afli, da? Și vei rămâne surprins de o persoană care se desparte sau o persoană care are parte de o pierdere. Poate e vorba de ceva ce s-a întâmplat în trecut. Dar văd clar aici că niște secrete se vor afla. Dar pentru tine văd că e de bine. Cumva se face dreptate. Și are legătură cu dragostea pentru unii, să știți, pentru că avem aici îndrăgostiții, deci o legătură cu zodia Gemeni. Poate avea legătură cu cineva care îți mărturisește ceva anume. Pentru unii văd o atracție foarte mare față de o persoană, o relație stabilă, o relație frumoasă și o sumă de bani, o bucurie mare pentru tine. Din nou se accentuează ideea aceasta că trebuie să-ți asculți intuiția. Da? Trebuie să-ți asculți intuiția, să vizualizezi lucrurile într-un mod pozitiv. Dragii mei, acestea au fost previziunile pentru numărul 1. Vă mai spun și numerele care mi-au ieșit aici. Avem 19, 18 și 11. Vă îmbrățișez cu drag, vă mulțumesc că mi-ați stat alături, iar dacă doriți o astfel de citire, găsiți oricând pe aplicația Tarot by AI. Accesul în aplicație este gratuit pentru toată lumea. Îți mulțumesc că mi-ai stat alături și să ne revedem cu bine și data viitoare. Bine ați revenit, dragii mei, cei de la numărul 2, cei care ați ales piatra roșie. Hai să vedem ce mesaj are tarotul pentru numărul 2. Îți mulțumesc că mă urmărești, îți mulțumesc că mi-ești alături. Dacă dorești și tu o astfel de citire, găsești oricând pe aplicația Tarot by AI. Accesul în aplicație este gratuit pentru toată lumea. Hai să vedem, dragii mei, numărul 1, piatra roșie. Ce trebuie să știți? Numărul 2, piatra roșie. Văd aici niște vești bune pe care le-ai primit sau pe care urmează să le primești. Mai văd și o persoană puțin geloasă sau o persoană răutăcioasă. Poate și eu, ești tu, da? Poate ai fost supărat sau supărată și acum apare o veste bună. Pentru tine avem o scrisoare, deci o veste care apare, o veste bună. Poate să fie, știu eu, un moment în care ai o discuție cu o persoană, fie prin mesaje, fie printr-un apel telefonic. Uite, văd o veste legată de un drum lung sau o veste legată de o călătorie, în general vorbind. Știu, cineva e supărat că, nu știu, călătorește singur sau afli de o persoană care pleacă la drum și e puțin supărată. Văd că în momentul de față încerci să fii destul de liniștit. Da? Mai văd o veste care apare de la o persoană care se află la distanță de tine în acest moment. Poate este o discuție cu un prieten. Pentru casa ta avem o întâlnire, deci poate te revezi cu o rudă, cu un vecin, îți vine cineva în casă, îți dai o întâlnire cu cineva. Și este o întâlnire cu o persoană dragă ție care îți vine în vizită, văd eu, sau mergi tu undeva, doar că persoana asta are niște probleme, fie legate de bani, fie de o lipsă de încredere în propria persoană, poate să fie și cineva care are probleme financiare. Poate, uite, este o întâlnire cu persoana iubită și un fel de ceartă, de discuție care apare. În curând, o bucurie de departe. Cineva îți dă o veste, un mesaj, un apel telefonic,
Poate este o bucurie privind zona de online. Uite, are legătură cu un bărbat mai tânăr sau cu o nouă persoană care apare în viața ta. Este o nouă persoană. Deci, poate afli că, nu știu, un prieten se întoarce în țară sau aici poate să cunoști o persoană undeva pe internet care este într-o altă țară, într-o altă cultură. Este o veste bună legată de o sumă de bani. Poate e cineva care vrea o împăcare sau cineva care își dorește ceva serios. În viitor avem boală, da? O problemă de sănătate, poate a unei persoane, poate este o stare pur și simplu de supărare. Avem cununie, relație. Da. Este o problemă aici, da? Privind o relație, privind niște piedici în viitor. Poate e ceva legat de un contract, de un parteneriat. Ca și cum mai piedici pentru un drum. Văd niște bani care ți intră. Poate e cineva care are niște probleme financiare aici, în viitor. Doar că, vezi tu, uite, mie mi-arată că vei reuși ce gândești, doar că poate e cineva care are niște probleme într-o relație sau într-un contract. Ce nu știi tu? O casă străină. Se pare că tu nu știi aici că se ia o decizie undeva, într-o casă sau ți se pregătește ceva. Niște discuții simt eu care au loc. Nu știi că urmează să primești niște vești bune și că cineva îți pregătește o surpriză extrem de frumoasă. Ce nu știi tu este că ai un noroc aici prin faptul că nu reușești să te întâlnești cu cineva sau este un noroc legat de o oarecare pierdere pe care cineva o are. Pe neașteptate, o persoană vicleană. Pe neașteptate, uite, te întâlnești cu o persoană care e mai inteligentă sau este o persoană care își urmărește interesul dintr-un anumit punct de vedere. Și cu persoana asta. Uite, dragoste sinceră și o bucurie mică. Poate e cineva care nu vrea să renunțe la tine sau cineva care are niște sentimente, da? Și poate și le ascunde. Ia să mai vedem o carte. E cineva care va încerca să se apropie de tine din nou. Și ce o să te mire? O ceartă. Deci tu aici vei rămâne surprins de o ceartă, de o discuție în contradictoriu care apare. Și în legătură cu cearta asta, ți se zice să nu disperi, pentru că discuția asta poate să aducă o schimbare, o tranziție în viața ta. Și să te ducă pe un drum în care tu să reușești să-ți realizezi dorințele. Realizarea dorințelor. Deci tot răul e spre bine. E spre bine. Hai să vedem ce zice oracolul. Ce nu știi tu aici? Uite, tu nu știi că norocul e de partea ta în legătură cu o situație. Da? E un timp pentru vindecare, e un timp pentru liniște. Este ceva legat de o situație care te scoate din zona de confort. Avem nodul nord aici. Și să vedem. Pe neașteptate. Și cu persoana asta vicleană.
Aici, pe neașteptate, uite, o relație poate să fie testată. Că este o relație de prietenie, de iubire, o relație cu o rudă, n-aș ști să zic exact. O relație în care, uite, oracolul zice să nu lași mândria în calea ta. Ce o să te mire. Din nou a ieșit acest nod nord, da? Vei rămâne surprins că discuția asta te va face să fii conștient că tu îți ești suficient, da? Și că cumva nu trebuie să depinzi de ceilalți. E ca și cum îți învingi o teamă aici. Vei rămâne surprins de faptul că cineva se pare că aduce dragostea în situația asta. Hai să vedem încă o dată ce e cu partea asta pe care tu nu o știi. Are legătură cu niște bani sau cu un cadou pe care cineva ți-l pregătește. Poate avea legătură cu o persoană încăpățânată sau cu cineva care a luat deja o hotărâre. Pe neașteptate. Să vedem. Clarificăm puțin. Pe neașteptate văd o persoană stresată. Cineva care va încerca să te convingă de un anumit lucru. Poate să fie și un moment în care cineva își dorește o împăcare cu tine. Pentru unii văd o legătură cu un săgetător. Da, cineva va încerca să te convingă de un anumit lucru, cineva va încerca să te motiveze. Pe neașteptate, e ca și cum cineva îți dă mesaj sau cineva vrea să te întrebe ce mai faci, cum ești, cum mai e viața ta. Doar că este o persoană mai puțin experimentată. Ce o să te mire? Ce o să te mire? Este o discuție în cadrul căreia fie afli un adevăr, fie este o discuție care pentru tine e benefică, pentru că în urma acestei discuții vezi lumina de la capătul tunelului. În urma acestei discuții reușești să vezi lucrurile altfel, reușești să-ți găsești calea. Poate, știu eu, să fie un moment în care cineva se arată fix așa cum este. Vei rămâne surprins de o discuție aici legată de o călătorie îndepărtată. Este ceva legat de o bucurie mică, de un echilibru. Cineva care vrea împăcare. Sau o veste bună legată de bani. Da? Mai poate să fie. Hai să vedem acest oracol ce zice. O șansă profesională care apare și prosperitate, văd aici. Deci dacă aștepți un răspuns din punct de vedere financiar sau pentru muncă, răspunsul ăsta este pozitiv. Numerele importante, 26 și 31. Cineva găsește o soluție, mai văd eu. Este o persoană devotată. Da, e cineva care îți propune o alianță, cineva care îți propune o relație. Poate este cineva care îți propune o colaborare, mai poate să fie. Dragii mei, acestea au fost previziunile pentru numărul 2. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag, vă mulțumesc că mi-ați stat alături și dacă vreți o astfel de citire, găsiți oricând pe aplicația Tarot by AI. Accesul în aplicație este gratuit pentru toată lumea. Te îmbrățișez cu drag, îți mulțumesc că mi-ai stat alături, îți transmit multe gânduri bune și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă și să ne revedem cu bine și data viitoare.